cazul în care nu ați observat, în ultima vreme, tehnologia cu inteligență artificială prinde din ce în ce mai mult teren. De la smartphone-uri care folosesc această tehnologie pentru a îmbunătăți calitatea foto, la plăci de bază care își fac singure overclocking, la plăci video care randează la o rezoluție mică, după care scalează la o rezoluție mare și folosesc acele nuclee tensor pentru a atinge acest lucru. Ei bine, uite că acum avem și căști cu noise cancelling, dar nu orice fel de noise cancelling, ci AI noise cancelling. Este vorba de ROG Strix Go Electropunk Edition. Te face așa să te gândești la viitor, cyberpunk, o temă de culori cu roz fucsia. Așa-l văd eu. Sunt două nuanțe total diferite, dar ochii mei nu se pot hotărî. Ideea care este? Am zis că vreau să testez acest lucru și totodată aș vrea să testez și tehnologia aceasta de la Nvidia, pentru că și ei au separat o altă modalitate de noise cancelling. Dar asta mi-a venit la mână, asta am făcut prima oară. Noise cancelling de la Asus, căști de gaming și nu numai. Hai să vedem despre ce este vorba. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Dar înainte de a trece la treburile noastre, în cazul în care îți place aventura și vrei să-ți clătești ochii cu peisaje, poți să te abonezi la canalul nostru care se numește România din dronă, iar acolo poți vedea diferite orașe sau diferite scene cinematice trase cu drona și bineînțeles cu GoPro-ul. Evident, nu ai cum să nu observi această culoare de mentă pe care eu o îndrăgesc foarte mult, cel puțin în contextul acesta tehnologic. Mă face să mă gândesc la viitor și jocurile pe care le-am jucat eu când eram mic, filme și mai știu eu ce alte nebuneli care mai sunt acolo în capul meu. Red Dot Winner 2020. Probabil au primit un premiu pentru design. Oricum, îmi place când am un produs care are această siglă. Ok, bun. High Resolution Audio, TeamSpeak Certified, Discord Certified, Nintendo Switch Support, dar nu este doar atât, pentru că aceste căști sunt compatibile cu PC, cu Mac, cu Xbox, cu Nintendo Switch, dar și cu PlayStation. Hai să dăm acest carton deoparte. Bun venit în elita Republicii! Warranty card, manual de utilizare pe care nu o să-l citească nimeni și aici sunt căștile într-o cutie protectoare care îmi place foarte, foarte mult. Avem sigla cu Republic of Gamers, avem o agățătoare roz fucsia, fermoarul cu sigla ROG. Hai să vă arăt ce găsim înăuntru. Sincer, mă simt ca un copil mic în momentul în care desfac astfel de produse. Ok. Silica gel. Foarte interesant. Bun. Aici avem accesoriile, aici avem căștile. Mai întâi accesoriile. Cablu USB tip C, USB tip A pentru încărcarea bateriei, un adaptor de la USB tip C la USB tip A și vă voi arăta imediat la ce se folosește acesta. Cablu jack pentru a conecta căștile pe cablu în cazul în care vrei o calitate mai bună a sunetului sau rămâi fără baterie. Aici avem un microfon detașabil care este flexibil. Pe partea cu căștile avem dongle-ul sau adaptorul care este foarte bine prins aici. Acesta este receiverul pentru semnalul căștilor, este USB tip C și în cazul în care nu ai un USB tip C poți folosi acest adaptor pentru a-l conecta pe USB tip A. Și în final avem și căștile care arată ceva de genul acesta. Este de la sine înțeles că sunt căști pliabile, deci poți să le pliezi, poți să le îndoi, poți să le pui cum vrei tu în cazul în care nu ai această borsetuță după tine. Aș vrea să vorbesc puțin despre design. Ele au numele ăsta de Electropunk pentru că îți dau senzația de tehnologie, de ceva ce vezi de obicei în jocuri sau în filme și așa mai departe. Dacă puteți observa, aici plasticul este transparent și vezi ce se întâmplă înăuntru. Vezi această bandă, vezi cablul căștilor, vezi cum se prinde această încheietură. Ideea este că îți dă senzația aceea de device pe care îl vezi de obicei în jocuri, în filme. În ceea ce privește calitatea construcției, sunt în general făcute din plastic, cu excepția a două elemente, iar acelea sunt aceste două benzi
din headband care sunt dintr-un aluminiu roz fucsia. Nu vreau să pornesc războiul culorilor, dar ochii mei asta văd. Tot ca element de design mai avem câteva mici detalii, cum ar fi interiorul cupelor, dar și această balama, pentru că ele sunt pliabile. Feeling-ul pe care îl ai nu este de o pereche de căști ieftină. Deși este făcut din plastic, fiecare încheietură, fiecare balama se simte foarte stabilă, se simte foarte întreagă, să spun așa, și au o flexibilitate destul de mare. Nu văd să ai o problemă cu aceste căști în momentul în care, chiar dacă le-ai scăpat pe jos, probabil singurul element care va fi afectat este driverul în sine, difuzorul. Padding-ul pentru cupe este moale, este acoperit cu o piele sintetică, la fel și partea de sus a benzii. Ar trebui să vă menționez și faptul că aceste căști sunt over-ear, așadar urechile îți vor încăpea în interiorul acestor cupe, în timp ce ele se rezeamă de partea aceasta a craniului, a capului. Dar asta nu este tot. Faptul că niște perechi de căști cu foarte multe accesorii arată bine nu spune foarte multe lucruri despre un produs. Așadar, hai să vorbim puțin și despre specificațiile lor și să le testăm într-un mediu adevărat. La capitolul audio, căștile au drivere de 40 de mm, o impedanță de 32 de ohm, iar frecvențele de răspuns sunt diferite. Pe cablu avem de la 10 Hz la 40.000 de Hz, iar wireless avem de la 20 de Hz la 20.000 de Hz. Pentru a conecta aceste căști, ori folosești cablul combo jack 3.5 inclus în pachet, ori dongle-ul de 2.4 GHz. Atenție, aceste căști nu sunt Bluetooth. Pe lângă microfonul bidirecțional aflat în acest kit, căștile încorporează și un microfon. Acesta este ascuns și este un microfon omnidirecțional. La capitolul autonomie stăm destul de bine. Avem până la 25 de ore de utilizare continuă, iar căștile se încarcă rapid. 15 minute pentru 3 ore, iar timpul total de așteptare pentru încărcarea completă este de 3 ore. Greutatea totală a acestor căști este în jur de 290 de grame. Așadar nu sunt niște căști foarte grele, dar nici foarte ușoare, perfect pentru sesiunile îndelungate de gaming. Ei bine, pentru a testa această funcționalitate am pregătit aici un mini setup. Avem un laptop Asus ROG Electropunk Edition, un mouse Electropunk Edition, căștile Electropunk și acest mat, sau mai bine spus, un mousepad gigantic pe care să pot să mă desfășor. Da, e un pic overkill, dar am zis, hei, dacă avem niște produse care sunt toate în aceeași zonă de design, de ce să nu le folosim și de ce să nu le testăm? Și bineînțeles, după ce vom vorbi despre căști, vom vorbi și despre laptop. Hai să pornim și softulețul care se numește Armoury Crate. Aici în partea din stânga vom da un click pe meniul acesta tip Hamburger, Device, ROG Strix Go 2.4 Electropunk. Ok, dăm click pe ele. Aici este meniul principal, sau mai bine spus pagina principală în tabul audio cu diferite setări. Mai jos avem setările pentru recording, dar pe noi ne interesează aici opțiunea de Sound Optimization. O să mergem jos de tot și avem 3 setări pentru microfon: Noise Gate, Perfect Voice și cea care ne interesează în acest videoclip, AI Noise Cancellation. Așadar, am să înregistrez niște sunet cu microfonul acestor căști, după ce îl voi conecta la acest jack, și voi înregistra ceva sunet cu funcția pornită și cu funcția oprită. Primul test va fi cu Noise Cancellation Off. Hai să vedem. 3, 2, 1. 2.10, 2.10, probă de microfon, Noise Cancelling Off. Of cu gălăgie, nu știu cine tastează așa. Test în 3, 2, 1. 2.10, 2.10, probă de microfon cu Noise Cancellation On. Ei bine, după cum ați putut auzi și voi, rezultatele nu sunt extraordinare. Însă, trebuie să acord credit pentru faptul că este o tehnologie la început de drum. Chiar dacă noi am testat un caz
exagerat. Adică nu o să stai să faci gaming în intersecție la Piața Unirii sau cine știe, nu sunt eu să judec. Cazul în care am tastat ca un nebun la o tastatură și se auzea și pe fundal un aspirator, mai știu eu, o bormașină de afară și așa mai departe, ei bine, este un caz exagerat. Dar cu toate acestea trebuie să dau credit tehnologiei care a reușit să scoată în totalitate sunetul de fundal, chiar dacă înregistrarea a avut o calitate ceva mai slabă. Dar, pentru simplu motiv că această tehnologie a reușit să scoată în totalitate sunetul de fundal, eu mă declar mulțumit pentru un first try, să-i spunem așa. Chiar dacă au mai existat experimente în zona aceasta, perechea de căști pe care eu o am aici în față este prima pe care eu personal pun mâna și este o tehnologie gata de consum. Bun, acum hai să vorbim și despre capacitățile audio ale acestor căști. Avem drivere de 40 de mm care sunt capabile să redea frecvențele pe care le-am menționat mai devreme. În ceea ce privește fidelitatea sunetului, există, însă este mult mai mare pe cablu decât pe wireless, iar acest lucru îl puteți găsi și pe site-ul oficial, la pagina produsului, unde Asus specifică faptul că pe cablu, calitatea audio va fi mult mai bună decât wireless. Însă, pentru o comoditate, să-i spunem așa, și a nu mai sta cu cabluri împrăștiate, ei bine, această tehnologie este mult mai utilă decât cablul. Plus că parcă nu vrei să ții căștile pe urechi, să te duci să spui un pahar de apă, să uiți că ai cablu și să pleci cu unitatea după tine. Nu spun că am pățit eu asta. Bun, trecând la ale noastre, trag linie și pot spune că această pereche de căști este destul de interesantă, sau dacă nu chiar foarte interesantă, nu neapărat pentru gameri, dar și pentru persoane care vor să pună mâna pe o bucată de tehnologie modernă. De la AI Noise Cancellation, la faptul că avem posibilitatea de a le conecta wireless, dar nu pe Bluetooth, și pe o frecvență mult mai mare, la 2,4 GHz, aș vrea să vă spun că aceste căști nu sunt destinate audiofililor. În cazul în care ești pasionat de muzică, ești pasionat de fidelitatea sunetului, ai putea să-ți îndrepți atenția către produse dedicate în această zonă. Dar, din perspectiva unor căști de gaming, sunt mai mult decât suficiente. Cam atât pentru videoclipul de astăzi. Rămâneți cu noi pentru că urmează să facem review și la acest laptop. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și dați-vă cu părerea despre aceste perechi de căști sau despre această pereche de căști în secțiunea de comentarii de mai jos. Voi ce credeți? Vi se pare interesantă sau nu tehnologia de AI Noise Cancelling? Eu personal cred că este ceva cu care va trebui să ne obișnuim, pentru că din ce în ce mai mult vedem dispozitive, produse, dar și soluții care încorporează inteligența artificială.